Hei, salutare tuturor, eu sunt Răzvan și astăzi o să vă prezint câteva căsuțe, adică 3 căsuțe făcute de mine și da, hai să începem. Prima oară vom începe cu casa veche sau vintage, cum îi putem zice, stați puțin. Haideți să vă arăt pe dinăuntru. Pe din afară cam așa arată. Ok. Deci are o bibliotecă, 2 paturi, pentru că așa am văzut mereu la casele vechi, și o bucătărie, pentru că mai mult trebuie la o casă veche. Și am făcut-o din geamuri din astea pentru că e praf pe geamuri, să zicem. Și da. Acum trecem la casa clasică. Așa, aceasta este casa clasică. Stați puțin. Are o canapea, un televizor, o băncuță aici, să zicem, încă o canapea mai mică, bucătărie și aici 2 paturi. Cam așa arată. Așa, și acum vom trece la casa modernă. De fapt sunt 2 moderne. Aceasta este casa modernă. Așa arată pe dinăuntru, bucătărie, acest lumini de bașcan și o masă și are și etaj sus. Lumini, chesturi, 2 chesturi și un pat foarte frumos. Acum trecem la următoarea casă, la fel modernă. Această casă nu e făcută de noi. Ia uitați. Mă rog, e făcut de un prieten de-al nostru. Foarte multe chesturi. Aici nu știu exact ce, mă rog, un fel de terasă. Dar nu vezi. Și aici cred că vrea să-și facă el ceva. Acum, o să vă arăt și încă o casă clasică. Casa mea și a lui Ianis. Asta este, hai să vă arăt, casa mea. Canapea, rafturi și o terasă unită cu a lui Ianis. Și sus avem scări, geamuri mari, un pat, bibliotecă și în pod avem foarte multe chesturi. Pentru că, na. Și acum o să vă arăt și pe a lui Ianis. Are jos aici o măsuță, acolo e terasa, foarte multe cărți, chesturi și el doarme în pod, uitați. Da, încă o casă vă mai arăt. Ba nu, încă n-am terminat asta, avem și beciul. Mă rog, beci. Un fel de terasă în beci, care e foarte frumoasă, terasa asta. Și da, sper că v-a plăcut acest episod, eu am fost Răzvan și pa!